Bună ziua, frumoși mei tauri, bine ați venit, dragii mei. Astăzi facem etalarea pentru luna septembrie, etalare generală, nu uitați. Încercați să luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră, dacă nu, lăsați tot aici mesajele și mergeți mai departe. În această etalare vom face crucea celtică, după cum știm, și vom încerca să, hai să zicem așa, să dezvăluim într-un mod generalizat ce se va întâmpla sau cum va fi luna septembrie pentru voi, da? Toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Taur. Nu uitați să completați această etalare cu celelalte pe care le vom face în următoarea perioadă, dar și cu acele etalări unde aveți voi ascendentul, luna sau Venus, da? Ca să vedeți cu cât mai mult, să fie cât mai complet, să zicem așa, completă povestioara acestei luni. Hai să vedem. Scoatem 3 mesaje din acest minunat oracol, să vedem pentru voi, pentru luna septembrie, care sunt mesajele principale ale acestei luni, să spunem așa. Primul mesaj, primii pași, dragii mei tauri, sunteți sfătuiți dacă vreți să faceți niște pași, prim pași în ceva anume, într-o arie anume a vieții voastre. Hai să vedem mai departe. Avem numărul 1, da? Deci aici e vorba despre a începe ceva nou. E ca și cum ai tot potențialul să ajungi unde vrei dacă începi să faci acei prim pași. Da? Următoarea carte, următorul mesaj este repetiție. Atenție la anumite aspecte sau comportamente, evenimente care se repetă în viața ta. Nu le lăsa să treacă așa pe lângă tine. Eu simt aici nevoia să-ți transmit că tu trebuie să începi să faci niște pași de acțiune în a observa ce repeți. Ce tip de comportament repeți sau ce eveniment se repetă în viața ta și să faci ceva în privința acelui eveniment, să zicem. Și ultimul mesaj este ego. Atenție, da, ce să zic, ca orice semn zodiacal și Taurul are ego, bineînțeles, și toți avem un ego, așadar, dragii mei, atenție mare, pentru că ceea ce tu repeți e posibil să fie din cauza acestui ego care, într-un fel sau altul, face ce vrea cu tine. Trebuie să... Pașii pe care tu trebuie să-i faci sunt, da, la a lucra cu acel aspect din tine în care ego-ul tău te face să repeți la infinit aceeași placă. Atenție la acest aspect, fă pasul. Deci aici este, nu toate mesajele, dragii mei, nu mai aduc aminte ce a ieșit la etalarea despre mesaje pentru voi în luna, bine, ultima etalare pe care am făcut-o, da? Dar aici vorbim despre atenție la ego-ul tău care te duce pe un drum repetitiv, într-un comportament repetitiv din care tu trebuie să începi să iei atitudine și să schimbi ceva. Trebuie să faci primii pași, să faci altfel lucrurile, da? Domină-ți ego-ul, îmi vine să spun. Nu știu despre ce e vorba, în viața fiecăruia dintre voi este diferit, această inflamare a ego-ului este diferită, voi știți, acolo este ceea ce aceste cărți încearcă să ne spună că este munca pe care tu trebuie să o faci. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot. Vom face, după cum am spus, crucea celtică, vom pune cărțile pe față să le vedem din prima secundă. Pentru taurii mei frumoși sau pentru toți cei care au luna, ascendentul sau Venus în Taur. Luna septembrie. Ok, am cărțile pregătite. Situația. Soarele, uite, vezi, eliberare. Aici vorbim despre a elibera, a te elibera, mie vine să spun, din ghearele ego-ului. Da, vom vedea cum vor de fapt să se conecteze cărțile. În mintea ta avem 7 de monede. În
conștient avem 4 de spade. În trecut, 4 de bâte. În viitor, roata norocului, repetiție, atenție și concluzia 5 de bâte, atenție, atenție, pentru că aici avem contre. Ok, hai să vedem. Energia ta este cavaler de bâte. Cavalerul de bâte este energia în care tu te vei scălda în această perioadă. Poate fi o energie de ego, poate fi o energie de impuls, poate fi o energie de egoism, dar eu aș spune ca sfat, încearcă să te învălui în această energie și ia-o ca pe un act de curaj în a face acești pași care ești sfătuit din primul moment să-l faci, prim pași să îi faci, da? Eu mi-aș dori să rămâi cu acest mesaj și nu cu mesajul ego-ului sau a egoismului sau a impulsului. Nu face nimic din impuls, nu stă în caracter, da? Nu este, hai să zicem așa, impulsul nu este una dintre caracteristicile taurilor. Dacă tu te simți în această perioadă cu multă energie, să treci la treabă și să faci, este extraordinar de bună această energie. Dacă energia din tine se duce către partea negativă în care ne vorbești despre egoism și impulsivitate și de ce nu contră, atunci trebuie să fii foarte atent la tine. Doar tu poți să-ți dai seama dacă această energie ți este benefică sau nu. Nu. Ok, hai să vedem. În principiu, ce se vede aici în mare, soarele ca situație ne spune că totul se poate regla. Totul se poate situația este una care se poate rezolva cu succes, care se poate rezolva cu, hai să zicem așa, pozitiv, da? Atâta timp cât în mintea ta tu planifici, pentru că aici avem o carte de analiză și de investiție, atâta timp cât tu planifici și investești și dorința situației este să se rezolve acea problemă din viața ta care probabil se repetă, ia-ți timpul necesar. Aici nu e vorba de nicio grabă. Dacă tu ai senzația că trebuie să fii pe sprint și să o iei la goană, nu. Aici e vorba despre răbdare. Doar cu răbdare se ajunge la succes sau la a rezolva lucrurile cu adevărat. Da? În trecut, ce vedem este armonie. Tu ai trăit momente frumoase, ai fost o persoană armonioasă, un prieten, hai să spunem așa, extraordinar, toată lumea îți deschidea ușile, tu deschideai ușile casei tale, ușa casei tale. Dar ce vedem pe viitor este că aici ori vorbim despre o schimbare de atitudine cu roata norocului, ori vorbim despre din nou o situație care se repetă. Depinde foarte mult, eu aș spune că depinde foarte mult de cum faci tu acești pași. Dacă îi faci din impuls sau pe grabă sau dacă îi faci prin acțiune meditată, da? Pe a recupera ceea ce ai avut în trecut, da? Armonie, stabilitate, reconstrucție și așa mai departe, atunci se poate schimba situația într-un mod pozitiv, atâta timp cât, bineînțeles, suntem și conștienți că dacă continuăm să repetăm la infinit același comportament, aceleași evenimente și nu ne dăm seama că trebuie să ieșim din roata de hamster și o ținem așa că poși, unul trage în stânga, altul trage în dreapta, nu ajungem, domne, să ne înțelegem între noi, vorbim aceeași limbă, dar e ca și cum vorbim limbi diferite. Aici concluzia ne spune că e posibil să revină în viața ta tensiuni din trecut, pentru că nu se iese din același tip de comportament. Și ceea ce ne spun de la început aceste cărți este că tu trebuie să faci primii pași, să ieși din cerc, din acea repetiție în care ego-ul tău tot timpul te centrează doar acolo, da? Foarte interesant. Hai să vedem, să clarificăm fiecare carte și să vedem ce vrea să ne spună soarele ca situație pentru luna septembrie.
Ce vrea să ne spună aici soarele, pentru că este o rezolvare pozitivă. Ia uite, amândoi justițiari aici, sau ambele energii de justiție. Dragii mei, ca noi să avem rezultate pozitive în viața noastră, nu avem cum decât dacă suntem total sinceri cu noi înșine, dacă cu adevărat suntem capabili să scoatem cărțile pe masă, să ajungem. Dar pentru ce scoatem cărțile pe masă? Nu aici ca să ne cerem noi, da, eu am dreptate, ălălaltul zice că eu am dreptate, da, nu să ne mai dăm cap în cap, ci să fim coerenți, da. Cei cu care tu ai aici, nu știu, poate un conflict al ego-ului inflamat, poate că amândoi sunteți pietre tari sau, mă rog, persoanele cu care tu ești în conflict sau cu care tot repeți acolo un ciclu, nu se termină ciclul la odată. Cu aceste persoane tu trebuie să ajungi, toți, nu doar tu, trebuie să fiți capabili să ajungeți la o mentalitate, îmi vine să spun, Doamne, dă-i cezarului ce al cezarului, pentru că de-aia a apărut justiția aici. Dacă e să fim corecți, suntem corecți pe ambele părți, da? Deci, când încercăm să ajungem la un pact, aici vorbim despre a cântări. Ok, eu am dreptatea mea, tu ai dreptatea ta, hai să vedem cum negociem, da? Dacă știm să negociem, și asta ne cer aceste cărți, dacă știi să negociezi, aici vorbim despre rezolvare cu succes a problemelor. Nu mai stăm să ne numai în conflicte din cauza ego-ului. Am văzut acest aspect, cred că luna august a ieșit la voi tot așa o chestie cu ego-ul. Da. Deci aici este vorba despre a elibera și a accepta că și celălalt poate avea părerea lui și eu pot să am părerea mea, dar nu ca scopul să fie contra, ci scopul să fie rezolvarea acestei contre. Da? Despre asta vorbim. Eliberarea prin adevăr, eliberarea prin a nu mai ascunde absolut nimic sub preș, da? Deci este vorba de conștientizare, acceptare și rezolvare cu mintea limpede și fără să mai stăm în defensivă. Atenție la defensive, pentru că avem deja aici două cărți care ne arată defensiva și defensiva apare în noi în momentul în care ne simțim atacați. Cine se simte atacat? Ego-ul nostru. Da? Putem să facem psihologie cu cărțile de tarot până unde vreți voi, dar cam asta ne spun aceste cărți foarte, foarte clar. Da? Dacă tu vrei să te eliberezi de conflicte și să ieși din această roată, da? Este momentul ideal, luna septembrie, în care să se pună cărțile pe masă și să se ajungă la o negociere reală și conștientă. În mintea ta, după cum am spus, avem 7 de monede. Dacă tu ești, hai să spunem așa, hai să vedem ce vrea cu ce vine acompaniată această carte și apoi vorbim. Ia uite, acum vorbim, imediat. Și rege de bâte. Îmi place regele de bâte, pentru că este o energie mult mai înaltă decât cavalerul de bâte. Ăștia, da, sunt foarte impulsivi, regele de bâte și el are, bineînțeles, zvâcul de impuls, dar este mult mai matur. Știe să-și controleze impulsul, pe când cavalerii nu știu să-și controleze impulsurile. Acum, în mintea ta avem 7 de monede care ne spune că probabil tu ești conștient că trebuie să investești mai mult în ce? În ale comunicării, îmi vine să spun. Dar comunicare asertivă, comunicare matură, comunicare pe creștere. Orice investiție faci este, atunci când este făcută, dacă aici, dragii mei, povestea e foarte interesantă, atenție, dacă aici vorbim despre persoane
coerente mental, care sunt și își doresc să fie fericiți, să fie în armonie sau să revină la armonia pe care o aveau în viața lor în trecut, da? Și avem această conștiință curată și curaj de a scoate pe masă tot ce am băgat sub preș până acum și vorbim. Intenția mea este să mă deschid către conversații mature și constructive. Da? Asta ne spun aceste cărți pentru cei care sunt pregătiți să se deschidă și să negocieze, să ajungă din nou la armonie. Cei care nu, probabil că se vor învârti în continuare în această roată și probabil că vor ajunge în același punct de certuri interminabile, incongruențe și așa mai departe. Da? Dar cei care sunt conștienți, aici avem tauri care vor fi dispuși să investească în ale creșterii, în ale participării, în ale construcției. Da. În subconștient avem 4 de spade. 4 de spade este o carte a meditației în principiu, din nou a pauzei, da? Mi-au pauză să gândesc, să mă gândesc profund și poate că de foarte mult timp te gândești la ceva. Ia uite la ce te gândești, la aceeași carte pe care o ai în conștientul tău, 7 de monede. Te gândești probabil de mult timp, analizezi și pe o parte și pe alta să vezi cum să investești sau să vezi lucrurile care nu te satisfac în viața ta sau comportamentul care nu te satisface inclusiv la tine. Pentru unii dintre voi probabil că mie vine să spun că sunteți pe drumul cel bun. Vă lipsește acest curaj de a înfrunta cu adevărat din punct de vedere verbal, adică dacă tu ai o confruntare verbală aici cu cineva în viața ta, nu ajungeți, domne, să, nu știu, n-ați ajuns până acum la un numitor comun, pentru că sunteți două pietre tari, cu ego-ul foarte mare, după cum am spus mai devreme, și încă te costă aici, da? Să îți țin frâu poate și tu câteodată impulsurile, ei bine, tu de foarte mult timp te gândești și spui, băi, nu-mi place nici la mine chestia asta, știu că și eu trebuie să fiu mai deschis, știu că și eu trebuie să fiu mai, hai să spun așa, să spunem așa, tu ești conștient că trebuie să fii mai, cu viziunea mai deschisă, mai optimistă. Da? Nu doar pe rezultate concrete, palpabile. Trebuie să știi că nu te simți bine câteodată nici cu tine, fiind atât de realist. De-aia vreau să se simtă ce vor aceste cărți să ne transmită. Da? Pentru că dacă tu, aici în subconștientul tău, ai stat și te-ai gândit și ai analizat foarte bine partea ta, da? Jumătatea ta de muncă pe care trebuie să o faci și nu ai observat ce îți lipsește probabil ca să fii în armonie, să fii fericit. Probabil că acum conștiința ta te duce la acest răspuns în care, băi, ok, trebuie să încep să investesc în ce? În comunicare, să fiu și eu mai deschis, dar pe pozitiv, să particip, să gândesc așa, nu să fiu cai vers pe pereți, dar să mă gândesc că cu cât și eu îmi schimb comportamentul și sunt mai deschis din punct de vedere comunicativ, cu atât rezultatele din viața mea vor fi altele. Da? Este vorba de a mă trezi într-un fel sau altul și am dat seama că practic
se ajunge mult mai repede la rezultate de armonie și de fericire dacă și eu îmi schimb atitudinea. Dar, bineînțeles, este mult mai greu să vedem în noi lucrurile care trebuie să le facem, le văd ceilalți și când ni se spune probabil că ego-ul nostru se pune așa în contră și zice nu e adevărat, eu fac, da, sau mă rog, ce ne spune ego-ul nostru, că na, la fiecare ne zice câte ceva. Ok, hai să vedem, în trecut avem acel 4 de bâte. 4 de bâte, după cum am spus, este cartea armoniei. Hai să vedem. În trecut se vede că totul a fost ok. 4 de cupe și regina de spade. Ok, avem regele și regina de spade în această etalare. Îmi lasă impresia că aici ai de-a face cu o persoană la fel de, hai să spunem așa, cu mintea la fel de clară ca și tine. N-ai cum să dai la pace, adică sunteți tanti-pomandi aici amândoi. Fiecare dintre voi are dreptatea voastră, dreptatea lui, exact cum am spus la început, da? Eu am impresia că voi ați încercat să negociați și în trecut, ați încercat să ajungeți la anumite rezultate de hai să, nu știu, să ajungem să reconstruim, să ajungem din nou să avem armonie între noi, să fim ok, dacă e vorba despre prieteni, nu are importanță, familie, da? Cu cine ai încercat tu să negociezi? Ați încercat, dar n-a ieșit. N-a ieșit de ce? Pentru că probabil că analiza era una critică. Nu era una, hai să spunem, pozitivă sau maleabilă ca să se ajungă cu adevărat la o negociere justă. Nu, aici era pe lipsuri, era ca și cum se critica foarte mult și nu se ajungea la această armonie. Normal, când se critică, când unul se simte criticat sau ne criticăm unul pe celălalt, ce facem? Ne batem în ego-uri, cum am spus, da? Da, hai să vedem. În viitor să vedem ce cu această roată norocului, să vedem dacă este vorba despre o repetitivitate sau 4 de monede, 4, foarte multe 4 aici la voi. Ok, hai să le luăm, că cine știe ce vrea să ne spună. Ia uite. Avem așa 4 de monede, regina de cupe, marele preot și paj de cupe. Dragii mei, pentru unii dintre voi, dacă faceți acest proces și ajungeți cu adevărat să vă deschideți și să negociați cu adevărat, nu să mai negociați aici cu reproșuri sau să încercați să rezolvați treburile cu reproșuri, tind să cred că se va schimba situația pentru voi. Se va schimba, dar nu se va schimba într-un mod, hai să spunem așa, de pe o zi pe alta. Da? Pentru că aici e mult de schimbat. Ceea ce se repeta între voi era o chestiune de, mie vine să spun, atitudine emoțională rigidă, care este foarte greu să ne dezbărăm de ea, cum ar veni, da? Este o atitudine nu neapărat învățată, ci este atitudinea cu care ne simțim comozi, aici în zona de confort. Dacă eu, hai să spunem așa, mă mănâncă nasul, da. Dacă comportamentul meu din punct de vedere emoțional era unul, nu știu, dependență emoțională față de celălalt, da, control emoțional, nu puteam să mă deschid, îți spuneam că te iubesc, dar totuși era așa ca un fel de regulă strictă, îți spuneam în fiecare dimineață te iubesc, dar comportamentul emoțional era unul închis. Vorbe existau, dar din punct de vedere emoțional nu se vedea, ca să fim clari. Și această dinamică emoțională, îmi vine să spun, a fost constantă în viața voastră. Poate că
De ce nu sunteți persoane mai închise din punct de vedere emoțional? Nu vă place să vă exteriorizați atât de tare. Eu aș spune că situația se poate schimba atâta timp cât dacă tu ai cu cine să rezolvi și să ajungi la o negociere cu adevărat, este imposibil să nu ai rezultate pozitive în viața ta. Dar trebuie să învățăm să schimbăm și momentul în care ne vedem pe noi și recunoaștem în noi, băi, am și eu, nu știu, mi-e greu să mă deschid. Dar dacă am cu cine și persoana de lângă mine mă iubește și mi-acordă toată siguranța, să spunem așa, pentru că e o persoană corectă, de ce Dumnezeu să nu mă deschid? De ce? De ce să rămân în același comportament? Poate ego-ului meu este frică să nu devină vulnerabil dacă se deschide? Fiecare dintre noi știm mult mai mult decât încerc eu să transmit aici, da? Voi știți, dragii mei, dacă e un comportament care l-ați învățat sau l-ați moștenit, se poate scăpa de el dacă conștientizăm că ne ține pe loc și nu ne lasă într-un fel sau altul să ne schimbăm comportamentul sau să ne schimbăm dinamica relațiilor noastre. Pentru că o persoană închisă, din punct de vedere emoțional, este foarte complicat să-și facă prieteni, este foarte complicat să aibă o căsnicie fericită, este foarte complicat să, nu știu, să aspire la ceva mai mult cu un comportament atât de controlat. Da? E vorba de a face lucrurile exact invers față de cum le făceai până acum din punct de vedere emoțional, adică deschide-te. Da? Nu există o regulă sau o normă emoțională în care fiecare dintre noi ne putem exprima. Trebuie să învățăm să ne exprimăm cum simțim, nu să ne controlăm. Pentru că dacă eu simt să-ți spun că mi-e frică să te pierd, da? Uite, l-am pus pe ăsta cu crace în sus. Dacă eu aici țin de relația asta pentru că mi-e frică și nu recunosc că mi-e frică să te pierd, atunci nu ies din cerc în vecii vecilor. Dar dacă recunosc față de mine, pentru că despre asta e vorba în prima parte a etalării, dacă recunosc care sunt acele limitări ale mele și am cu cine, insist, mereu am să insist, dacă am cu cine, mă deschid, da? Și recunosc că mi-e frică și că mă simt vulnerabil în fața acelei persoane. Dar nu pot, viața mea nu se va schimba dacă eu nu risc aici, dacă nu mă risc să fac primul pas, da? Și să mă deschid. Că voi pierde, trebuie să-mi asum. Dar dacă stau în această roată și toată viața mea, cu toată lumea de lângă mine, este un conflict continuu, din cauza fricii de a nu pierde sau din cauza fricii de a mă deschide ca să nu mă simt vulnerabil, atunci deja, e de gândit. Trebuie să ne gândim. Hai să vedem. Ce e cu 5 de bâte? Foarte agitate cărțile cu voi. Ce e cu 5 de bâte? Să vedem. Ok, una care s-a pus cruciș aici. 4 de bâte. Au ieșit toți de 4. Deci vreau să rămână... nu e 4, e 3, pardon. M-a luat valul aici, imediat. Nu, n-au ieșit cei 4 de 4. Nu, avem 3 de 4. Mă scuzați, dragi mei, m-a luat valul și pe mine. Ok, avem 3 de bâte, avem 8 de spade și avem din nou roata norocului. Acum, eu aș spune că taurii, indiferent ce vor face în această lună, indiferent că vor face acest proces de eliberare, indiferent că vor ajunge poate în următoarele 3 luni de zile să facă niște minime schimbări
la ei și să încerce să se deschidă din punct de vedere emoțional, există un conflict în tine care nu știu dacă e neapărat nu știu dacă neapărat este comun cu alte persoane, ci este doar al tău. Ești prins într-o energie de du-te vino. Eu pot să înțeleg de aici, din această concluzie, că nu știu dacă e neapărat vorba despre ego, atenție, ci este despre un fixism, despre o negativitate foarte mare în unii dintre voi. E ca și cum, dom'le, e ca și cum tu mi-ai spune mie acum, cum crezi, domne, că pot eu să schimb situația pentru că, uite-mă, sunt legat la mâini și la picioare. Da? Faptul că tu ești foarte negativ și nu vezi că tu ai putea să faci ceva, ai că te simți impotent, este doar un conflict tâmpit, îmi vine să spun, în tine. Pentru că mie vine să spun că tu nici măcar n-ai făcut efort. Da? N-ai făcut un efort, nu minim, de a ieși de aici, din conflictul ăsta și din negativism. Nu e vorba că n-ai făcut un efort să ieși de acolo, ci tu n-ai făcut un efort să vezi întregul tablou al comportamentului tău. Da? De ce spun întregul tablou? Pentru că tu nu ești asta, Taurule. Nu, tu nu ești asta. Tu nu ești doar negativ, tu nu ești doar fixist, ești un semn fix. Dar tu nu ești doar asta. Da? Nu ești doar pe contră și nu ești doar pe defensivă. De ce rămâi sau de ce accepti pur și simplu că tu ești așa și atât? Privește un pic mai mult. Ce mai mult ești tu în viața ta în afară de asta? Și atunci când conștientizăm, atunci ne trezim un pic și de-aia spun, de-aia am spus la început, am simțit chestia asta cu dă-i cezarului ce al cezarului. Nu ești doar asta. Fă minimum de efort să vezi întregul tablou tu ca Taur, tu pentru tine, tu, Ion, Vasile, Ioniță, Maria, nu mă interesează cum vă cheamă. Privește-te cu adevărat pe tine, că nu ești doar asta. Asta vreau să spun. Da? Indiferent că aici vorbim despre faptul că vei încerca să faci anumite mici deschizături sau deschideri emoționale către ceilalți, să fii, nu știu, mai prietenos, mai amabil, mai iubitor, mai, nu știu, cu mai mult compromis, să zicem așa. Poate vei face toate lucrurile astea, dar nu vor da rezultate atâta timp cât tu nu ieși din propria ta roată de hamster. Roata de hamster e cu tine însuți. Privește-te cu adevărat, pentru că tu nu ești doar asta. Nu pot să zic altceva. Tu ce repeți ceea ce
crezi că ești impotent să schimbi la tine. Atenție, pentru că e posibil să fie această problemă a ego-ului care nu te lasă, Doamne, să vezi că ai și alte opțiuni și că tu ești și altceva și nu ești doar impotent. Nu impotent în treaba sexuală, nu despre asta vorbim, ci nu simți, ci tu crezi despre tine, îți spui despre tine și după aia te iei pe tine la ceartă și zici ești un inutil, ești nu știu cum, nu știu. Deci aici impotența este emoțională, psihologică și așa mai departe. Caută alte alternative. Nu știu, du-te la terapie dacă ai nevoie de terapie, pentru că aici e vorba despre povestea pe care tu singur ți-o spui despre tine și după aia te înjuri tu singur pe tine, da? Nu pot să zic altceva. Dragii mei, este în mâinile voastre stă, aici este liberul arbitru, în mâinile tale stă să schimbi situația, să ieși de acolo, să ieși din propriul conflict pe care ți l-ai tot spus și să îți creezi o altă situație în viitor. Da? Dar pentru asta, bineînțeles că nu poți să stai pe loc în aceeași roată. Aici e vorba despre fă primii pași, ajunge, nu mai sta acolo în mâinile ego-ului tău care te manipulează și te face să crezi că tu ești așa. Dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Na, vă pup. Aveți treabă multă în luna septembrie, să sperăm că vă este de folos ceea ce am văzut aici. Ne vedem data viitoare. Ciao!